Neața, dragilor, astăzi pornim într-o expediție într-un parc național și o să vedeți cât e de mișto. Dar înainte de asta, dați un like, un share și un subscribe, adică să vă abonați și să vă las mai jos în descriere două linkuri prin care mă puteți ajuta pe mine și proiectul cu Mocănița să ne îndeplinim dorința de a schimba 3000 de traverse în perioada imediat următoare. 1. Poți dona, imediat e ziua mea și poți dona o traversă. Vreau să adun 36 de traverse pentru că atâta e vârsta pe care o să o împlinesc. Dar și dacă nu poți așa, poți să ne dai formularul de 3,5% și să îl completez, pentru că dacă ajungem la 1000 de formulare o să-mi colorez un pic barba. Deci, da, puteți face o faptă bună. Acum să așteptăm mașina că o să vină după noi și mergem într-o expediție astăzi. Foarte, foarte faină, o să vedeți. În dimineața asta apa e mult mai liniștită. Azi și voi sunetul. Modul. Super. A venit după noi și mergem către port. Mergem să luăm vesta de kayaking și să fim pregătiți. Morning! Am primit de mic dejun un croissant, o banană și o cană cu ceai. Și am pornit. Cred că o să simt momentul să vă zic unde mergem, în Parcul Național Ang Thong. Dar o să vedeți cum arată, pentru că e absolut demențial. Attention please, attention! Am coborât de pe barcă să mergem cu canoele în jurul a 3 insule și a fost mega mișto. Având în vedere că mi-era dor de canoe, doar că singura problema mea, și nu înțeleg, poate e doar a mea, efectiv mă doare spatele teribil de tare și am încercat să găsesc soluția și încă nu am găsit-o. Dar dacă o găsiți voi și știți voi ceva, puteți să-mi lăsați un coment să vedem, să încerc data viitoare și tehnica asta, pentru că nu înțeleg care e motivul pentru care mă doare spatele. În schimb, a fost relativ ușor de văslit, nu a fost complicat. Mi-a plăcut tare mult insula asta pe care o vedeți acum, e practic protejată de către rangeri și de fiecare dată când cineva ancorează în portul lor, trebuie să plătească o taxă, chiar dacă noi am plătit o taxă de 300 de bați, adică undeva la vreo 50 de lei pentru a putea pătrunde în Parcul Național.
am lăsat după aceea canoele. E o insulă, practic finalul pentru canoe, unde sunt câteva viewpoint-uri și o lagună care s-a format acum câteva milioane de ani bune, după ce o stâncă a căzut și a blocat practic marea. Acum e obiectiv turistic și se poate vizita. Noi nu am coborât către lagună, doar am privit-o de sus pentru că și așa scările erau foarte, foarte abrupte. Cel mai probabil, pentru a putea crea un obiectiv turistic, ei au reușit prin opțiunea asta să ajungă oamenii în vârful stâncii pentru a avea o priveliște asupra întregului golf și al lagunei. Tot aici pe insulă sunt foarte multe păsări, auziți și voi cât de frumos cântă, și o faună specială pe care nu o mai găsit-o până acum pe o altă insulă. Și așa o ales să facă parc național pentru a putea fi protejată și atunci când oamenii vin să viziteze, să plătească o taxă pentru a ușura întreținerea parcului. Cu care sunt cu totul de acord, pentru că așa e frumos să plătim pentru fiecare obiectiv pe care îl vizităm pentru a putea fi întreținut mai departe. Să nu fie doar cu bani de la stat. Nu încurajez treaba asta, cred că toți ar trebui să avem grijă de bunurile pe care pământul ni le-a dat și să ne bucurăm de ele cu toții, chiar dacă o să avem și musafiri care vor să vină să ne vadă țara și să se bucure și ei de peisaje. O chestie ce am observat aici și cred că, sau cel puțin în Asia doar am văzut-o, e faptul că fiecare vizitator practic plătește prețuri diferențiale față de localnici. Pe de o parte îs de acord, pe de o parte cred că nu e tocmai corect, având în vedere că prețurile diferă destul de mult, adică 300 de bați pentru un turist străin, iar pentru localnici 20 de bați. E o diferență un pic cam mare și probabil că diferențele astea se văd și în restaurante, din păcate. Pentru că am fost primii pe barcă, am fost primii care am fost serviți cu mâncare. Am terminat de mâncat și părăsim insula asta așa de aici și mergem către o alta, practic e a patra din tot grupul ăsta de insule Angtong. Deci oamenii ăștia știu să facă o mâncare incredibilă. Deci nu-ți poți imagina, e foarte bună. Nu știu cum o prepară, dar aproape toată mâncarea lor îmi place. Ceea ce e de bine. Și am pornit către următoarea insulă.
ajuns pe ultima insulă, unde o să stăm pentru 2 ore aproximativ și pe urmă ne întoarcem de unde am plecat, adică din Koh Samui. Pontonul ăsta e foarte mișcător și efectiv dansezi pe el, din plastic tot. Suntem în Mukong Angton National Park, Thailand. Avem și un vizitator aici pe insulă. Au venit să vadă turiștii și cum fac ei mizerie și distrug fauna. În sfârșit înțeleg și ei că plasticele sunt o problemă și au început să recicleze și mi se pare foarte drăguț cum au făcut peștiuci ăștia pentru a putea fi colectat mai ușor. Aici sus avem și mese pentru cei care doresc să comande de aici diverse produse. Din fiecare asemenea insulă ei știu să facă bani, pentru că ăsta e modul prin care ei se întrețin. Din păcate, cred că undeva la 90% ei au doar turism. Cred că în fiecare loc în care am fost am văzut zone de medicale pentru turiști în cazul în care au probleme, dar și centre de informare turistice și o să mergem până acolo să îl vedeți. Au creat aici și trasee către diverse puncte de view pentru turiștii care vor să vadă imaginea de sus a insulei. Și pe aici așa sus se urcă. Așa arată insulele din Parcul Național Angton. Și aici așa în dreapta de aici am pornit noi de aproximativ, adică din Koh Samui. Aici pe insulă este și o peșteră unde se pot vedea stalagmitele astea. De aici nu putea lipsi și un photo corner unde e printată o fotografie din punctul cel mai de sus al insulei. Aici lângă centru se află și un restaurant unde poți să vii să servești masa. Dar noi am mâncat atât de bine pe barcă încât nu ne mai trebuie. Locul efectiv de poveste. În afara faptului când vin turiști și un pic de gălăgie, în rest e o liniște de nedescris. Au construit aici o pepinieră pentru plantele de pe insulă, astfel încât să poată fi populată insula de fiecare dată când sunt momente și ar putea să dispară plante. Încă o chestie care acum câțiva ani nu era, faptul că acum vor să colecteze selectiv deșeurile, ceea ce e foarte bine și mă încântă treaba asta. Insula e absolut spectaculoasă și super bine întreținută.
inclusiv gazonul, nu mă așteptăm să fie verde și e atât de frumos aranjat. Și acum să ne bucurăm de plajă. Care ar fi cazul? Din păcate trebuie să plecăm de aici și au mai venit între timp foarte multă lume, dar o să mai explorăm și alte insule și acum o să ne retragem către plaja noastră și piscină pentru că trebuie să continuăm relaxarea. Vreau să vă reamintesc faptul că puteți să mă ajutați pe mine și implicit proiectul Mocăniței prin donarea celor 3,5% către Mocăniță. Aveți linkul mai jos, dar și prin linkul de la Galantom, unde îmi donez ziua Mocăniței. Și acolo puteți să mă susțineți. Mulțumesc și ne vedem într-un nou vlog.